Vasile, n-a plăcut? Alex. Și azi o să ne jucăm un joc, se numește Pie Face. Hai, Alex, după noi. Uite, aici în mână la Alex avem frișca. Și acum am venit în... Au, ai, mă doare spatele, ești nebun? Și da, Alex nu-i doar un simplu prieten, verișorul meu, foarte bun. Stați un pic, că căzuta aia. Dă-mi. Stai că pun eu, bă. Salut. Tare. Salutare. Lăsați că punem acolo, Alex, bine. Poți să duci aia? Da. Încercă. Și duc eu asta. Bine. Au. Mă doar costele. Mi-a dat asta una cu perne atât de trăpișcă, lume. Da, să-i fac o frișcă pe el, acum. A, bă, nu da! Hai. Vreți să ne filmați? Uitați-l pe David. Au, bă, terminăm. Hai, pune. Uitați. Dă un pic asta. Hai. Da asta? Nu, pun eu. Nu, bă, pun eu. Nu lasă la mine. Da, bă, dar tu pui mult. Bă, dar nu-i bine, bă, nu-i bine. Dă-mi, bă. Stai. Nu-i bine, bă, dă un pic. Pune, ok? Sunt o fetiță cu urechi mari. Un pic dus, David. Un pic? Un pic? Da. Noroc cu sănătate. No, bun, și hai să începem. Alex, știi cum e jocul? Bun, deci. Uite, trebuie să dai de asta. Și la ce număr pică trebuie să rotești așa, da? Da. Îți eu primul sau tu? Hai, Tu. Bun, hai, eu primul. Stai. Nu, stai. Stai pe tine. Mă duce numere. Dă-mi... Stai, bă. Ce? Bă, iar începi. Iar ești rău. Uite. Gata. 4. Nu așa. 4. Băi, să punem. David 4. Hai, de 4 ori. 4, nu, hai. Uai, ce frică mie. Din prima zi. Hai. Nu-i tremură mâna. Hai. Hai, fă-te pe spate. 4. 4. Nu pot. Înșterge. Uite așa. Una. A, nu așa. Invers, așa. 2. 3. 4. Nu te-au făcut, bă. Da, am pus înapoi. Nu te-au făcut, lasă. Hai, eu făcut, mă. Bă. Vezi cum vorbești. Cum-i până azi? Doi. Da, așa, Alex. Dă-i așa în față, da? Te prins? Da. Bun, hai. 2. Uai, nu mă prins. Hai, dă-i. Da, 4. Dar nu așa. Cât filmăm? Mai filmăm? Cât mai filmăm? Mai filmăm 3 minute? 7? Hai, filmăm 7 minute, da? Uai, bă, ce mă mâncă! Ba, nu-ți băgam prea. Uite-te la mine.
Mifrușca. Mifrușca, da. Da, 3 am dat. Păi și faci. Să ne vadă tati de tot Căcatul. Toată beleaua. Dacă stai, cât am dat? 3. Stai. Mi-e frică. 1, mi-e frică. 2, mi-e frică. 3. Oh! Fașist. Bă. Amargă. De gangster. Adică de ăla care face Ce rege. ți-ai făcut? Cum? Băgă mâna. 4. 1. Cum? Cum? Ah! Opiu. Cum e? Ce? Uaa! Hai, mai Să ne vadă filmăm. tati. Mai, Lasă să fiu așa să ne vadă tati. mai filmăm un minut, da? Cât am dat? Ah, stai că m-am dat. 5. 5. Uaa! Iai, belea. Mi-e frică. Nu ultimul. Oh! Ui, nu cred! Nu, poate mi-e frică și mie. Da. 2. Hai să mi dai ce să-mi stai. 4. Mi-a intrat în ochi. Uaa! Scapă brioșe în frunte! Bravo! Mai ultima. Lasă. Hai, Alex e ultimul. Lasă-mă. Că deja au trecut 7 minute. 5. Închide melodie. Divina! Ia, Alex. Maru. Bun, deci cam atât a fost cu acest episod din Pieface. Ne mai revedem, dați like, share, subscribe. Pa, pa lume!